Te-ai gândit vreodată câți bani trebuie să investești în afacerea ta atunci când o începi și ea este pe online și este în domeniul infoprenoriatului, adică oferirea informațiilor, experiențelor și cunoștințelor tale oamenilor. Și astăzi eu îți voi prezenta acest lucru. Sunt eu, Vali Rotaru, și te invit să vedem de ce este nevoie să investești și câți bani. Atunci când începi o afacere, de obicei în infoprenoriat afacerile se încep online pentru că sunt ele mai ieftine. Oamenii se confruntă cu ideea: oare trebuie să plătesc bani? Eu nu am bani, pentru ce eu să fac investiții? Și chiar, într-adevăr, de ce tu ai nevoie de investiții să faci în acest business? Pentru că atunci când oferi, tu primești. Iar pentru a primi remunerarea ta în formă de bani, pentru informațiile pe care le deții și pe care le împachetezi într-un anumit produs, și astăzi vom vorbi despre două tipuri de produse, tu ai nevoie în primul rând să oferi. Și aici nu este vorba doar despre oferirea informației tale sub formă de articole și produse gratuite, dar să oferi timp, să oferi energie și să oferi bani pentru acest lucru. Înțelegi că tu poți începe afacerea ta pe WordPress, poți să pui pe WordPress, am în vedere, gratuit, poți să pui, de exemplu, FeedBurner, care este serviciu de autoresponder gratuit, dar eficiența ta în acest caz va fi foarte și foarte mică și veniturile tale vor fi foarte joase pentru că tu n-ai investit. Și aici este lucrul cel mai interesant, pentru că cu cât tu investești mai mult, cu atât mai mult primești bani. Pentru că, hai să ne dăm seama, noi vorbim despre business și acest lucru este business și știu că este complicat să înțelegi aceasta din prima, pentru că cum să fie business, eu stau acasă, fac ceva la calculator și pentru asta primesc bani. Este complicat din prima să înțelegi acest lucru, dar totuși ceea ce încerci tu să faci este o afacere, iar orice afacere, din câte știi, are nevoie de un capital de început. Și vreau să te bucur pentru că capitalul de început în infoprenoriat este mult mai mic decât în orice chiar altă afacere pe internet, pentru că afacerile online nu înseamnă infoprenoriat așa cum zic alții. Afacerea online poate fi crearea unei rețele sociale cum Facebook sau poate un motor de căutare cum Google. Sunt afaceri create online și care funcționează online. Pot fi careva softuri pe care tu poate le folosești, anumite site-uri și așa mai departe, care sunt afaceri pentru că ele aduc venit și profit companii și care activează doar pe online. Așa și infoprenoriatul. El activează nu doar pe online, pentru că activează și pe offline, iar internetul este o sursă, hai să zicem, o platformă de comunicare foarte comodă și, pentru infoprenori și care a ajutat într-adevăr la dezvoltarea acestei industrii. Și, cum ți-am spus, este mult mai ieftin să începi în infoprenoriat decât, hai să zicem așa, să creezi un soft sau altceva, pentru că atunci tu ai nevoie de careva alte softuri, o echipă pentru aceasta, iar aici tu poți să începi singur sau cu 1-2 persoane care poți lucra în parteneriat. Așa că îți mai zic încă o dată, e nevoie să oferi informațiile tale, cunoștințele tale, este nevoie să oferi timp, pentru că să construiești o afacere e nevoie de timp, minimum o zi, dar cel mai bine în jur de 3-4 ore pe zi să oferi afacerii tale
oferi energia ta, pentru că ești normal, un om mort nu poate tapa. Și, desigur, un lucru foarte important este să oferi bani, să investești bani. Să investești bani în afacerea ta și, desigur, este parte și investirii în cunoștințele tale, dar eu nu am inclus această parte pentru că eu cred că aici fiecare decide pentru el cât își investește, dar iarăși spun, cu cât mai mult investești, cu atât mai mult vei câștiga și cu atât mai rapid vei câștiga și nu va trebui să reinventezi bicicleta. Hai să vedem cât ar trebui să investești. Ce părere ai? Care e miza ta? Ar fi cool să aflu, dar îți spun miza mea care este și care, după părerea mea, poate să te ajute să începi foarte bine munca ta și calea ta în acest business. Iar suma este de 200 de euro. Nu este mult, îți spun deodată, dacă să începi o afacere offline, adică tradițională, cu 200 de euro, îmi pare că nici un birou cât de cât bun nu vei putea închiria. Iar aici 200 de euro în 3 luni, pentru că am luat distanța de 3 luni de la începerea afacerii până la monetizarea ei, care te poate ajuta să câștigi în schimb minimum 200 de euro, adică să recâștigi investiția ta și să faci chiar și peste 200 de euro și să intre deja în profit, care desigur ar trebui apoi reinvestit în lucruri și mai multe, dar care pentru început posibil să nu-ți trebuiască atât de tare. Hai să vedem în ce trebuie să investim. La început vom vorbi despre investițiile obligatorii, pentru că fără aceste investiții, dacă nu, măcar nu dai bani în ultimele categorii, măcar în primele 3, pentru că dacă nu dai, atunci nici nu poți să începi business-ul tău. În primul rând este vorba de găzduire web. Găzduire web este spațiul găzduit, pe care este găzduit site-ul tău. Adică pentru a exista site-ul tău este nevoie de o găzduire. Iar găzduirea web costă în jur de 30 de euro anual. I-am luat o găzduire cât de cât decentă și calitativă după mine. Eu cam atât dau anual, în jur de 30 de euro și este destul. Hai să vedem în continuare ce mai avem nevoie. Deci sigur avem nevoie de un domeniu și am luat în acest caz .ro, care costă 52 de euro, atent, pe viață. Adică ai plătit odată doar 52 de euro și ai uitat. Nu trebuie să plătești în fiecare an bani. Dacă ar fi fost .com, cum este infoprenoriat, atunci este 7 euro și atunci poți să economisești și să pui pe reclamă sau pe alte chestii. Dar i-am pus .ro pentru că eu cred că pe România activez și oamenii poate s-ar putea puțin sceptici la .com, cine știe. Eu am ales totuși .com pentru că socot că site-ul este mai mult internațional, pentru că el se axează atât pe România cât și pe Republica Moldova, atât și pe alte țări în care sunt cetățeni vorbitori de limba română. Și un al treilea element foarte important și obligatoriu este Aweber, adică autoresponder. Și eu îți propun anume Aweber, mai există și GetResponse, care am văzut că are performanțe destul de bune. Nu ți recomand MailChimp în niciun caz, pentru că chiar dacă până la 2000 de abonați este gratuit, are foarte multe limitări care nu te vor ajuta la nimic bun ca să dezvolți afacerea ta. Iar Aweber i-am luat că ar fi 49 de euro, 49 de dolari pe 3 luni. Cum am luat aceasta? Prima lună tu plătești $1, a doua lună am luat că în caz că ai până la 500 de abonați
plătești $19 și hai să zic că așa am luat că în a 3 lună tu vei depăși 500 de abonați și vei ajunge la undeva 1000-2000 de abonați, ceea ce în 3 luni este destul de real și aceasta s-ar primi $49 sau 35 de euro pe toate 3 luni. Vedeți că totuși noi calculăm totul în euro, așa că la fiecare tranzacție care este în dolari voi transforma în euro. Apoi, imaginează că tu vrei să creezi un curs online sau cum alții mai zic curs membership creat din lecții video pe care tu le încarci pe site și oamenii vin și privesc. Să zicem că tu pentru început nu ai Digital Access Pass care costă $167 și asta cam este jumătate din investiție. Să zicem că tu ai creat doar prima dată site-ul și tu manual în fiecare zi încarci câte o lecție nouă fără ca să facă aceasta automat acest soft care ți-l-am spus ție, Digital Access Pass, DAP pe scurt. În PDF-ul gratuit, cele 100 de unelte internet marketingului, vei găsi această uneltă foarte importantă pentru internet marketing. Ok, să zicem că totuși tu ai luat o temă pentru marketing online. Eu am luat tema Profits Theme, există și o altă temă asemănătoare, doar că de ce am luat aceasta? Pentru că este mult mai simplu de folosit Profits Theme, este la același preț, $97 sau 72 de euro și care este beneficiul că ea poate crea și un blog. Ea poate crea un blog care este destul de frumos, pe care tu poți adăuga articolele tale. La fel, această temă creează și squeeze page sau pagină pentru captarea e-mail-urilor. Ce mai poate crea această temă frumoasă? Poate crea o zonă de membership unde adaugi deci videourile tale, așa cum am menționat dacă faci curs online. La fel poate crea o pagină de vânzare, secvență video pentru vânzare. Poate face tot ce ai nevoie pentru ca să treacă un abonat care a venit și s-a abonat, da, până la client. Tot parcursul îl poți, din punct de vedere tehnic, îl poți face prin această temă care costă $97 și eu recomand dacă tu vrei să faci un curs online, asta în detrimentul faptului dacă pentru a avea un site cu o temă simplă, după care să mai cumperi și alt site, să ai 10.000 de site-uri și așa mai departe. Totul pe un site și este foarte comod pentru că nici nu trebuie să plătești unui designer pentru că această temă îți permite să faci un design foarte bun și nici nu trebuie să cauți un designer și programator ca să-ți facă ție un squeeze page pentru că tu îl poți crea foarte ușor prin această temă. Desigur, asta este pentru început. Dacă apoi vei dori să avansezi în business, să arăti site-ul tău, designul site-ului mult mai bine, atunci tu va trebui, desigur, să plătești bani pentru designul tău. Eu personal, acum, pentru designul unui proiect nou care curând va ieși, voi plăti în jur de 400 de euro. Așa că îți imaginezi. Nu merită la început să începi cu această investiție și decât să plătești 400 de euro, mai bine plătești 72 de euro pentru designul acestei teme frumoase, adică pentru tema aceasta. Și imaginează tu ai cursul dat și tu mai poți din acei 200 de euro să folosești 11 euro care cred că sunt undeva de $15 pentru reclama pe Facebook care să ducă spre squeeze page, oamenii să aboneze, să treacă prin secvența de vânzare și să cumpere. De exemplu, cursul tău costă, să zicem așa, 50 de euro,
dacă procură 4 oameni, tu deja ți-ai recuperat investiția. Deja următoarea vânzare tu ești în profit și tu cu acest profit poți decide ce faci. Să-l iei ție, ce nu-ți recomand pentru prima etapă business, pentru că este nevoie să reinvestești pentru a te dezvolta și aceasta o fac și eu și alții se gândesc cum mai vale atâta face, dar tot nimic nu se vede rezultate remarcabile, pentru că aceasta e, la început de cale trebuie să reinvestești în afacerea ta pentru că ea să crească și să nu meargă în jos. Asta este una din variantele pe care o poți folosi, de exemplu, un curs online și care un curs online, eu cred că cu 50 de euro este destul de ok pentru un curs online. Dacă știi, la noi sunt și mai scumpe aceste cursuri. De exemplu, MIB costă 175, al lui Pera Novakovic Impulsul costă 141 sau 142 de euro, cam așa, așa că este destul de ok prețul pe care îl poți stabili de $50 pentru tine ca începător și recomand să fie așa. De exemplu, eu am pus 19 euro, da, eu spuneam până acum de dolari, de tot și este vorba de euro. 19 euro, să știi că eu aș fi pus mult mai mare prețul acum dacă aș fi creat cursul iarăși. Dar asta deja este vorba altei discuții. Continuăm. O altă variantă este să creezi un curs, dar să nu fie un curs video, ci să fie un curs creat din webinarii. Și aici este un avantaj foarte mare pentru că tu ești în conexiune directă cu oamenii și oamenii pot mai bine asimila și în caz că au o întrebare poți să-ți da direct în timpul webinarului la care tu să-i oferi răspunsul. În această variantă noi nu vom folosi tema pentru, adică Profits Film și reclama vom folosi, dar puțin mai mult, da? Dar noi vom folosi o temă simplă, WordPress Premium. I-am luat în acest caz Elegant Themes, așa și scrie, Elegant Themes, dar mai jos de acest video vei vedea descrierea cu linkul spre acest site cu teme, unde sunt o grămadă de teme foarte frumoase. Infoprenoriat este una din temele de pe acest site folosește, iar toate temele costă $39. Plătești $39 odată și poți folosi orice temă. Plus la aceasta mai primești câteva plugin-uri foarte bune care te vor ajuta foarte mult atunci când vei dori, de exemplu, chiar să creezi o pagină de vânzare sau squeeze page, pagina principală, așa cum am creat eu. Și costă 29 de euro sau $39. Ok. Luăm că tu faci webinarii și îți trebuie o platformă pentru webinar. I-am luat cea mai ieftină și una din cele mai bune platforme, Meetchip, care costă $15,97 pentru o singură lună. Deci doar o lună, tu poți plăti pe 2 ani înainte, dar iese cam în jur de $150 și dacă vrei să investești mai mult, este bine, este chiar recomandarea mea pentru că ai plătit acești 150 și ceva de dolari o singură dată și după care nu mai plătești 2 ani înainte și poți folosi liber această platformă. Și platforma este de 100 de locuri plus mai ai încă 50 de locuri, adică 150 de oameni poți strânge la cursul tău și, de exemplu, în fiecare lună poți să strângi un grup nou de oameni pentru produsul tău. Și noi vom începe cu prima lună pentru că oamenii se vor înscrie, tu vei avea o lună cât să faci webinarii, iar din prețul, din suma pe care ai strâns-o de la acești oameni, vei putea cumpăra pe toți 2 ani înainte
deja ca să nu te mai chinui să plătești sume mult mai mari lunar pentru această platformă. Deci, și aici îți mai rămân pentru reclamă pe Facebook 42 de euro, iar vreau să spun cu 42 de euro care sunt, cred că 50 ceva de dolari, poți să faci lucruri bune. Pentru că, într-adevăr, cu, să zicem așa, 50 de dolari poți să strângi în jur de, hai să zicem, 100, 200, chiar 300 de abonați calitativi, dacă te strădui foarte bine, poți să strângi 300 de abonați, dar foarte targetați, care sunt, într-adevăr, avatarul tău. Dacă nu știi ce este avatar, găsești pe blog o lecție unde am vorbit despre aceasta și tu din acești, hai să zicem, chiar 200 de oameni poți să strângi un grup de minimum undeva 20 de oameni care ar plăti, hai să zicem așa, tot în jur de, zicem, 50 de dolari sau hai să zicem, nu 50 pentru că poate mai ieftin, hai să spunem 20 de dolari, 20 de euro pentru cursul acesta, să zicem, pentru o lună și 20 pe 20 sunt 400 și tu deja ți-ai recuperat investiția și ai ajuns în plus cu 200 de euro, adică ești în plus mare, care poți iarăși reinvesti în reclamă și în platforma de webinar pentru că pentru următorul grup de oameni să strângi și mai mulți oameni, pentru că până la 100 mai ai și mai ai. Asta e, uite ce este de simplu, 200 de euro, nu este atât de mult și nu ai frică, investește, poate îți pare că este o sumă mare, dar crede-mă că se merită și totuși gândește, tu ești un infoprenor, tu ești un businessman, tu trebuie să înveți să investești bani. Mai ales că tu nu investești pe toți deodată, dar îi investești pe parcursul celor 3 luni de activitate. Așa că recomandarea mea este să investești și aceasta o fac eu, o fac toți cei care au succes pe piață și sper că veți ține cont de aceste cifre, veți ține cont de faptul că trebuie să investești. Dacă ai careva întrebări referitor la aceste calcule sau poate ai careva și ale tale calcule personale, atunci împarte-le mai jos în comentarii și dacă ți-a plăcut acest video, te rog să împarți video cu prietenii tăi pe Facebook sau Twitter. Sunt eu, Vali Rotaru, ne revedem în următoarea lecție.